Salutare tuturor și bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi voi intra pe waterpark-ul construit de mine și o să vă testez toate topoarele. Sper să aveți o vizionare plăcută. Începem videoul. Pac! Nu uitați să dați like și subscribe ca să nu ratați niciun episod de pe acest canal. Suntem pe Survivor. Ghiți pe ce suntem? Pe waterpark-ul nostru. Cred că o să vă placă la nebunie. Belisimo, așa zic, la pizza. Bine, hai să vedem. Vă chiar vă plac waterpark-urile? Cine nu le plac water? Noi acum o să mergem la primul etaj. Bine, și aprindem. Bine. Acum nici măcar nu știu cu ce să încep. Asta nu mă mai dau pe ăsta. Pas toată că e același lucru. Vă puteți să băgați. Și direct în piscină. Ia să băgăm noi o baie. Ieșim și noi din piscina asta. Mă cam sperie aceste topogane. Voi vă sperie, cred că vedeți-ne. Mă sperie. Chiar mă sperie, voi. Pe voi vă sperie. Hai să scăpăm și de etajul următor. Că aici durează ceva topogane de alea care caz în adrenalină. Până atunci dați like și subscribe ca să nu ratați niciun episod de pe canal. Și vă rugăm să vă uitați la MrBeast, este cel mai tare. Dacă dați un like dacă vă place MrBeast. Mie îmi place, eu am dat like la MrBeast de multe ori și să dați și voi. Bine, o să intrăm. Am reușit, am ajuns, vedeți? Aceste topogane sunt cu adrenalină. Uite, noi doar alegem unul. Cred că toată lumea alege albastru, că suntem băieți. Cred că vă place. 3, 2, 1 și... Vă place? Bă, ce fain a fost! Cred că v-a plăcut. Nu m-am rost să mă mai dau pe astea 3, deoarece am mai... topoganele le-am testat deja. Că dacă e la fel, de ce te mai dai? Hai să... Acum venim aici, la tub, că e mișto tub. Hai să intrăm, băgăm niște viteză de la noi. Wow! Am testat și pe asta, cred că... Bine,
O să mergem acolo și vă prezint ultimul topogan și cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Sper că o să vă placă acest videoclip și eu chiar cred că o să vă placă, deoarece respect pentru aceste videoclipuri. Eu muncesc în fiecare zi pentru ca voi să aveți un conținut bun și să nu vă plictisiți de fiecare dată. O să iar a început ploua. Iar cred că știți, toată lumea știe comanda. Unii, poate, nu mai au de voi. Uite, cam acesta e topoganul, cu bare, că nu-i mișto. Adrenalina maximă. Bă, și-am căzut. Și regula aici este, Andreea, prietenul meu a zis așa, trebuie să iei barca și să o duci înapoi, că altfel zice că să-mi dea amendă pe server cu banii, să-mi dea 1000 de diamante, te amendă că nu știu ce. Aruncă stric, arunc bărcile. Chiar că are dreptate, dar eu chiar trebuie și mă pune să strâng. Atunci și după ce strâng, trebuie să mă dau pe un topogan. Iar, ca să cobor de timp de lava. Bine, mă dau pe astea.